Greșeala majoră pe care a făcut-o, de fapt au fost două greșeli. Eliminarea dictată și neeliminarea lui Valentin Crețu la acel cot în gură. Atunci când pui în balanță faptul că o echipă a fost dezavantajată pentru un faul care nu era de roșu, era de cartonaș galben, conform tuturor criteriilor pe care le prezintă cei de la FIFA și UEFA, jucătorul respectiv flexându-și chiar piciorul, încercând să retragă tocmai pentru a nu lovi și pentru a arăta că el nu dorește să facă rău, nu folosește piciorul ca o armă, iar un criteriu foarte important pe care ei îl prezintă ajutător pentru arbitrii este că atunci când jucătorul are piciorul întins, perfect întins și cu crampoanele îndreptate către adversar, ăla este semnalul că este un cartonaș roșu. În momentul în care și-a flexat piciorul și evită contactul direct al crampoanelor, acela este un semnal că atacul respectiv este de cartonaș galben. Deci acolo arbitru s-a pripit, a scos cartonașul roșu, decizia corectă ar fi fost galben. Apoi urmează acel cot în gură inexplicabil, după părerea mea, pentru un jucător profesionist. Nu pot să-mi dau seama la ce se gândește un jucător în momentul în care lovește cu cotul în față un adversar, nefiind în lupta pentru minge. Poate se gândește, nu mă vede arbitru, vreau să-i fac rău omului ăla, să-i dau un cot în gură în alergare și să-i riscă să-i spargă fața, să-i spargă dinții. Nu, deci niciodată n-am să fiu de acord cu genul ăsta de comportament. Deci iată două decizii, ambele în favoarea celor de la FCSB, de fapt una în defavoarea echipei, care pot duce la discuții de genul că în meciul respectiv FCSB a fost favorizată de arbitraj. Am înțeles. Bun. Jocul cum se pare? Pentru că s-a scris despre faptul că